Azi vă invit la o felie virtuală de tort delicios cu 2 creme și fructe de pădure, gătit în cinstea celor peste 30.000 de prieteni ce s-au alăturat canalului Căsuța Laurei. Le mulțumesc și sunt onorată să gătim împreună. Să începem! Pentru început, am făcut un blat genovesc cu 6 ouă. Ca de obicei, găsiți ingredientele deja scrise în descriere sub rețeta video. Am aprins cuptorul să-l preîncălzesc la 180 de grade Celsius și am spart cele 6 ouă într-un bol. Am adăugat puțină sare și 180 de grame de zahăr. Am mixat puțin ingredientele, apoi le-am pus pe bain-marie, mixând în continuare până când compoziția își dublează volumul. Trebuie să vă spun că în timpul filmării, mini-cardul de la aparat mi-a cam jucat feste. M-am trezit că partea n-a filmat sau a filmat foarte ciudat, cred că e pe ducă săracul, așa că dacă vedeți mici ciudățenii prin video, să știți că de acolo sunt. Revenind la rețeta noastră, cât compoziția stă pe bain-marie, trebuie să avem grijă să nu depășească temperatura de 40 de grade Celsius. Eu am folosit, ca să știu, un termometru de gătit. Dacă nu aveți așa ceva, luați de pe foc când simțiți compoziția ușor caldă la degete. Gata, am luat compoziția de pe bain-marie fix când termometrul avea 42 de grade Celsius, am pus robotul în funcțiune și le-am mixat în continuare încă 10 minute. Acest pas e necesar pentru stabilizarea ouălor. Dacă aveți un stand de mixer, treaba se face simplu la pasul ăsta. Clar, trebuie răbdare, dacă mixarea 10 minute trebuie să o facem chiar noi înșine. Și mixăm, și mixăm, și mixăm. Odată cele 10 minute trecute, punem mixerul deoparte și adăugăm treptat făina cernută, amestecând pentru omogenizare cu o spatulă cu mișcări ușoare, circulare de jos în sus. După ce am terminat de incorporat făina, punem o lingură plină din acest amestec peste untul topit și amestecăm să se omogenizeze, după care îl turnăm peste aluat înapoi, mixând în continuare cu spatula, cu grijă să nu pierdem aerul încorporat. Am tapetat o tavă de 22 de cm diametru cu foaie de copt. Am uns foaia pe deasupra cu puțin unt și am turnat compoziția de blat, introducându-l la cuptor pentru circa 30-35 de minute. Când e gata, îl scoatem, îl lăsăm 5 minute în formă, după care o desprindem și punem blatul pe un grătar la răcit peste noapte. Trebuie să vă spun că rețeta nu e dificilă, dar cere timp. Circa 3 zile pentru preparare, cu puțină muncă implicată, dar ceva așteptare după fiecare pas. Mie mi-a luat 4 zile. În prima am preparat blatul, în a doua am copt prima cremă, în a treia am pus jeleu, iar în a patra am asamblat a doua cremă și am pus tortul la frigider pentru încă o zi. Prima cremă e una de cheesecake pe care o vom coace la cuptor. Avem nevoie de 200 de grame cremă de brânză, pe care am amestecat-o puțin pentru a deveni mai maleabilă. Am adăugat și 200 de grame mascarpone bine scurs de lichidul în exces, le-am amestecat bine, am adăugat și 80 de grame de zahăr, moment în care filmarea, după cum v-am spus, a înghețat secunde bune. Nu e bai, nu trebuie să faceți altceva decât să amestecați în continuare crema. Noroc că filmarea și-a revenit la timp ca să vă arăt că trebuie să adăugăm și 2 ouă. Le punem pe rând și nu îl adăugăm pe al doilea până ce primul nu e pe deplin omogenizat în compoziție. Mai adăugăm și 20 de grame de făină cernută prinsită și amestecăm bine pentru a nu avea cocoloașă de făină în compoziție. Un ultim ingredient adăugat e smântâna naturală, lichidă, 30% grăsime, din aceea specială pentru frișcă, aceeași din care am făcut la un moment dat într-un video. Neapărat folosiți smântâna naturală, nu din cea vegetală cu un gust chimic. La final, am trecut tot amestecul printr-o sită pentru a avea o textură cât mai fină. Între timp, am feliat cu un cuțit zimțat blatul la circa 2-3 cm deasupra bazei și am pus felia de la bază în format de tort, tapetată cu hârtie de copt, turnând deasupra crema de cheesecake. Nivelăm cu grijă, am trântit de vreo 2-3 ori ușor forma de masă pentru a ajuta la eliminarea eventualelor bule de aer și pentru nivelarea cremei și am împachetat cu folie de aluminiu marginile tăvii până sub marginea de sus. Punem tortul etanșeizat într-o a doua cratiță mai mare în diametru,
Turnăm apă fierbinte în a doua oală și băgăm la cuptorul preîncins la 150 de grade Celsius. Teoretic trebuie să stea la cuptor circa 40 de minute, în realitate eu am ținut vreo 50, mi se părea că nu s-a închegat destul. L-am scos și l-am lăsat la temperatura camerei să se răcească până a doua zi. Moment în care m-am ocupat de fructe. Am aici 250 de grame de fructe de pădure pe care le-am congelat în vară. Le-am pus pe foc cu 60 de grame de zahăr și 1-2 lingurițe suc de lămâie proaspăt stors. Le gătim până când se înmoaie și își lasă sucul, moment în care le luăm de pe foc și le lăsăm să se răcorească. Într-o ceașcă pe bain-marie am pus circa 1,5-2 grame pudră de gelatină cu 2-3 linguri de apă. Folosim această gelatină pentru a închega 160 de grame din piureul de fructe pentru acel strat de jeleu ce separă cremele. E destul de greu de măsurat 2 grame. Am pus mai mult din ochi, ținând cont că un plic are 10 grame, am împărțit ochiometric cele 10 grame în 5 și am folosit 2 porții. Am pus deoparte 80 de grame din piureul de fructe pentru a doua cremă, iar în restul am adăugat gelatina topită. Am măsurat ca compoziția de fructe să nu aibă mai mult de 50 de grade Celsius. O temperatură prea mare poate distruge capacitatea gelatinei de a se închega. Abia după ce am adăugat gelatina, mi-a dat prin cap să mai zdrobesc fructele pentru a avea o textură mai uniformă a gelului. Le-am trecut repede printr-o sită, am adăugat fructele din nou în siropul lor și am turnat deasupra peste crema de cheesecake, nivelând cu grijă. Mă grăbeam, căci mi-era teamă că gelatina va începe să se închege. Voi fiți mai înțelepți ca mine, pasați fructele înainte de a adăuga gelatina. Am nivelat cu grijă stratul de fructe peste crema de cheesecake, am acoperit cu o folie și am dat la rece până a doua zi. Pentru a doua cremă avem nevoie de 200 de grame de mascarpone pe care le amestecăm cu 20 de grame de zahăr și cele 80 de grame de piure de fructe de pădure ținute deoparte de ziua anterioară. Am pus și 8 grame de gelatină hidratată în 100 ml apă pentru a se topi la bain-marie. În acest timp am mixat în frișcă 200 de grame de smântână 30% grăsime cu 20 de grame zahăr până când se transformă într-o spumă țeapănă. Pentru o frișcă perfectă e important să avem o smântână dulce, grasă, foarte rece, ținută la frigider câteva ore înainte de a o bate. De asemenea, nu insistați cu mixatul odată ce e gata, deoarece se va tăia. Am pus deoparte 3-4 linguri din frișcă pentru a o folosi la ornarea a doua zi, o țin până atunci la rece în frigider, acoperită hermetic cu o folie. Am luat crema de mascarpone cu fructe și am turnat în ea gelatina topită, amestecând conștiincios pentru omogenizare. Amestec cu mișcări ușoare frișca bătută cu cremă de mascarpone cu fructe. Iată și tortul deja făcut. Jeleu s-a închegat frumos, întind peste jeleu crema de frișcă cu mascarpone și fructe de pădure și nivelez cu grijă cât mă pricep eu de bine. Copăr tortul cu folie alimentară de bucătărie și bag la frigider să stea peste noapte. Între timp am luat bucata de blat nefolosită, am decupat părțile rumenite, iar miezul l-am mărunțit în bucățele cât mai mici. La drept vorbind, doar pentru tortul de față e suficient să faceți un blat din 4 ouă. Vă las cantitățile exacte jos la descriere. Eu l-am făcut din 6 ouă pentru că mai plănuiesc un desert fix din restul de blat care îl vedeți. A doua zi, tortul este gata, trebuie doar să-l mai decorăm și e gata de savurat. L-am scos din formă, am desprins foaia de cop de pe lateral și l-am uns cu un strat foarte subțire de frișcă. Vreau un decor simplu, dar elegant, așa că doar mai presar deasupra bucățele mărunțite din blat și presar și fructe de pădure pe deasupra. Ca să avem felii curate, cu straturi vizibile, folosim pentru feliere un cuțit bine ascuțit, pe care îl ștergem și trecem printr-un jet de apă fierbinte înainte de fiecare tăiere. Acest tort vă este dedicat în mod special, dragi prieteni. Vreau să vă mulțumesc că îmi sunteți alături, gătitul alături de voi îmi face viața mult mai frumoasă și mai palpitantă. Vă aștept zi de zi să gătim împreună, am câte o rețetă nouă în fiecare săptămână. Haideți la o poveste și în comentarii, loc unde schimbăm impresii, rețete și o vorbă bună. Nu uitați să vă abonați dacă acum ați venit prima oară în bucătăria din Căsuța Laurei. Like și share dacă v-a plăcut rețeta. Vă aștept la povești în comentarii. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!